Hello! Bună seara, copii! Astă seară, copii, o să vă spun o poveste frumoasă, o poveste care să vă adoarmă și să aveți vise frumoase, frumoase. O să vă spun acum povestea porcului, o poveste pe care o știu de când eram mică și vreau să vă povestesc și vouă. Sunteți atenți? A fost odată ca niciodată, că dacă n-ar fi fost, nu s-ar fi povestit. A fost odată un împărat care avea 3 fete, una mai frumoasă decât alta. Și s-a întâmplat într-o zi ca împăratul să meargă la război. Tare supărate au fost fetele că pleacă împăratul la război și poate că nu o să-l mai vadă, poate nu o să se mai întoarcă. Dar împăratul le-a zis: fetele mele frumoase, în timp ce eu sunt la război, puteți să faceți tot ce vreți, să coaseți, să citiți, să vă plimbați prin grădini. Un singur lucru n-aveți voie să faceți. N-aveți voie să deschideți ușa asta care se află aici, în palatul ăsta, pentru că dacă deschideți ușa, va fi rău de voi. Bine, tătucă, zisă fetele, drum bun și să te întorci sănătos. Și-au luat ei la revedere și împăratul a plecat la război. Și fetele au rămas singure și în fiecare zi coseau, citeau, se plimbeau prin grădină și odată fata cea mare a dat peste ușa aceea pe care n-avea voie să o deschidă și le-a zis surorilor ei: veniți repede, am găsit ușa. Care ușă? Ușa pe care tătuca ne-a zis să nu o deschidem. Pe semne că ea avea cheile ușilor din palatul în care locuia, dar avea și cheia acestei uși pe care nu avea voie să o deschidă. Fata cea mică a zis: nu, hai să ascultăm pe tătuca, că știe el ce ne-a zis, să nu deschidem ușa. Dar cele 2 fete, mai neascultătoare, au deschis ușa. Și ce să vezi? O cameră mare, frumoasă, dar pe masă era o carte pe care ele au deschis-o. Și ce credeți că au citit? Fata cea mare a citit că se va mărita cu un prinț de la apus. Fata cea mijlocie că se va mărita cu un prinț de la răsărit. Iar fata cea mică, ce credeți? Că se va mărita cu un porc. Cu un porc. Când a auzit fata că se va mărita cu un porc, s-a pus pe un plâns și plângea și se văicăra: vai de mine, cum să mă mări cu un porc? Nu se poate, nu se poate cu un porc să mă mărit. Și pe zi ce trece, fata se gândea, fata cea mică se gândea: mă voi mărita cu un porc, ce mă fac? Porcul va fi soțul meu. Fetele cele, surorile spuneau: nu e adevărat, nu o să te măriți cu un porc, tatăl nostru nu o să te lase. Și uite așa trecea timpul și fata cea mică slăbea și de
Cum era ea așa vioaie, cu obrăjorii roșii și frumoși. Fata cea mică devenea din ce în ce mai tristă și mai supărată, că se gândea la porc, la soarta ei, ce îi era sortit un porc. Și căzu la boală fata cea mică, nu mai ieșea din casă, nu se mai plimba prin grădini, nu mai citea, era tare amărâtă. Și uite așa, timpul trecea și se aud de veste în împărăție că împăratul se întoarce acasă. Mare veselie în împărăție, se întoarce împăratul, se întoarce tatăl nostru și l-au așteptat cu mare bucurie. Și împăratul s-a întors, fericit că își vede fetele, le-a îmbrățișat. Și fata cea mică a ieșit să-și întâmpine tatăl, dar era tristă și supărată. Dar împăratul nu știa de ce e tristă și supărată. Și uite așa a trecut timpul și a trecut timpul și zilele și la un moment dat se aude o trompetă. Tum, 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 tu. Cum face trompeta, măi copii? Să-mi amintesc, spuneți voi acolo pe canal cum face trompeta, că eu nu știu. Se aude trompeta și se întoarce împăratul și veselie mare. Se întoarce împăratul că vine împăratul de la răsărit să ia fata. Și mare veselie că vine împăratul de la răsărit, un prinț frumos de la răsărit, ca să ceară de nevastă pe fata cea mare. Și desigur împăratul, văzându-l viteaz, văzându-l frumos, așa i-a dat pe fata cea mare. Mai trece un timp și iar se aude trompeta. Tum, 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 tum. Știți voi cum face trompeta? Și se apropie alaiul prințului de la apus ca să ceară de nevastă pe fata cea mijlocie. Și împăratul îi dă de nevastă pe fata cea mijlocie și s-a făcut o nuntă mare. Și acum urma fata cea mică. Și fata cea mică era supărată și tristă. Uite că s-a împlinit ce a zis cartea. Surioara mea cea mare s-a măritat cu un prinț de la răsărit, cealaltă cu un prinț de la apus și eu sunt supărată. O să vină porcul. Porcul va fi bărbatul meu. Plângea fata. Și într-o zi, cine credeți că vine la porțile palatului? Un porc, un alai de porci. Fata se uita și nu-i venea să creadă. S-a dus la tatăl ei și a zis: tată, nu vreau să mă mărit cu porcul. Nu vreau să mă mărit cu porcul. Nu vreau să-mi fie el soț. Nu vreau. Dar tatăl a sfătuit-o: fata mea, porcul ăsta, după cum se poartă, n-ar fi porc. Cine știe, vreo vrăjitoare ceva l-a transformat în porc. Tu fii cu minte și ascultătoare. Du-te cu ce ți-e predestinat. Du-te cu porcul. Și fata, fiind ascultătoare, a pupat mâna împăratului
și a plecat cu porcul și cu alaiul de porci. Tam, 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 tam. A plecat fata cu alaiul spre casa porcului. Pe drum, porcul a văzut un noroi, paltă de noroi, s-a dat jos din caleașcă, s-a tăvălit prin noroi, s-a umplut de noroi și a cerut fetei să-l pupe. Fata să pupe o porcul plin de noroi. Wow, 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 ce mă fac? Și-a adus aminte de sfaturile împăratului. Fata mea să fie ascultătoare. Și atunci a luat o batistă, a șters botul porcului și l-a pupat. Și-au plecat spre casa porcului. Casa porcului nu era orice casă, era un mare palat în care, când venea seara, noaptea, porcul se transforma într-un prinț frumos, minunat, iar dimineața se transforma iar într-un amărât de porc urât și botos, care făcea gro, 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 gro. Nu-i plăcea fetei asta. Nu știa ce să facă. Nu știa. Și la un moment dat, prin fața castelului, trece o bătrânică. Fata care nu văzuse de mult timp vreun om trecând pe acolo, o cheamă pe bătrânică în casă și începe să-i povestească cum soțul ei noaptea se transformă într-un prinț frumos și ziua într-un porc. Și atunci bătrânica a zis: fata mea, știu povestea asta ta, de asta am venit aici, să te ajut. Ascultă-mă cu atenție. Dimineața, când se scoală soțul tău, ia sfoara asta și leagă-l de piciorul drept, să vezi ce se întâmplă. Fata îi mulțumi. Și dimineața, când soțul ei s-a trezit, i-a legat ața de picior. Ața s-a rupt și prințul a întrebat-o: ce s-a întâmplat? Ce ai făcut? M-ai nenorocit. Fata nu știa ce se întâmplă și atunci i-a povestit că mai avea 3 zile, numai 3 zile să poarte pielea cea de porc. Și acum vraja se va continua încă mult și bine. Și i-a zis fetei: acum n-am ce să fac, trebuie să te părăsesc. Tu, dacă vrei să vii să mă cauți, și îți vei face 3 opinși de fier și un toiac din aluminiu și mă vei căuta dacă vei voi. Fata era supărată, nu pleca, iartă-mă, nu pleca. Dar bineînțeles că prințul n-a ascultat-o și a plecat. A doua zi, după plecarea prințului, supărată, terminată, și-a comandat 3 opinci și un toiac și a plecat în lume să caute prințul. Și tot mergând, ea așa, mergând, am strănutat, noroc. Cred că am dreptate când spun că a făcut o mare greșeală fata. Faptul că am strănutat, asta înseamnă. A plecat fata să caute prințul și a mers până a dat de mama lună. Și cum era ea însărcinată cu prințul, acolo, la casa mamei lune, a născut un copilaș frumos. Și tare s-a bucurat pentru copilașul ăsta și părea rău că prințul nu vedea și el băiețelul care se născuse.
Și a doua zi întreabă pe mama Lună unde să găsească el. Ia pe prințul ei. Unde să-l găsesc? Încotro să mă întreb. Și mama Lună i-a zis, vei merge către soare, poate știe el ceva. Și a plecat fata. Între timp, opincile i s-au rupt și-a schimbat opincile și-a urcat pe munți, pe dealuri. Era obosită, zgâriată de crești, de copaci și amărâtă și la un moment dat ajunge la mama soare. Bate în ușă. Cine este? Eu sunt un muritor. Am venit să te întreb dacă știi ceva despre prințul meu. Și mama Lună o primește în casă și spune, nu știu, n-am aflat nimic de prințul tău, dar eu te îndrept către mama Vânt. Acolo poate vei ști ceva de prințul tău. Fata i-a mulțumit. Mulțumesc că m-ai ajutat, măcar cu un sfat. Și a plecat. Și iar cu băiețelul în spate a plecat peste dealuri, peste munți și nu mai putea de obosită și nu mai putea de foame. Dar m-am uitat să vă spun, copii, că și mama Lună și mama Soare i-a dat fetei niște oșcioare de găină pe care fata le-a pus într-o batistă și la povața mamei Lune și mamei Soare trebuia să nu piardă niciun oșcior, că avea nevoie de ele. Și uite așa, a mers, până când a ajuns într-o poiană frumoasă, cu flori multe, cu verdeață, unde ea s-a odihnit și unde a dat să sugă copilașului. Și cum a deschis ochii, a văzut o căsuță undeva unde ea nu putea să ajungă. O căsuță într-un vârf de copac. Și atunci a amintit de oșcioare. A luat oșcioarele din batistă, le-a pus unul câte unul și a făcut o scară și cum le punea, cum se lipea oșcioarele. Numai că fata pierduse un oșcior. Și atunci ce s-a gândit? Să taie un degețel de la ea și să-l pună în loc de oșcior acolo. Și cum l-a tăiat, cum s-a lipit. Și așa pe scară, hop, hop, țup, țup, a ajuns în căsuță. Și acolo obosită, a căzut moartă de oboseală și a dormit, că era moartă de obosită. În timpul ăsta a venit prințul, pe semne că acolo locuia prințul, în căsuța aceea. Nu-i venea să creadă ochilor că văzuse pe soția lui și copilașul. Și când a deschis ochii, fata s-au îmbrățișat și și-au povestit prin câte au trecut. Și acum au pus la cale să se întoarcă, noroc, să se întoarcă la părinți. Și mare le-a fost bucuria părinților când au văzut și prințul sănătos și fata sănătoasă, pentru că credeau că nu o să-i mai vadă niciodată. Și-au făcut o nuntă mare, la care au invitat și pe Scufița Roșie, și pe Ileana Cosânzeana, pe cei 7 pitici, pe Balaur, pe Zâne. Dar pe cine n-a invitat la nunta asta? Și-au jucat 3 zile și 3 nopți și mai trăiesc și astăzi dacă n-au murit. Și am încălecat poșa și v-am spus povestea așa.
Bye!